Este ora 3. Iarăși iarăși ne-am gândit să plecăm spontan la pescuit. Bineînțeles că n-am dormit deloc. Singurul impediment este că trebuie să găsim de unde să luăm o meală. Sper că domnii de la Ghencea de acolo sunt deschiși și în cursul săptămânii la aceste ore matinale. Și revin mai târziu. Gata, prieteni, am reușit să luăm și nadă și momeală. După cum v-am spus, dacă plecați, aveți partide de astea spontane de la ore super matinale, găsiți nadă, momeală, echipament, tot ce doriți la Ghencea, în Ghencea, la Peștișorul de Aur, la magazinul Peștișorul de Aur. Nu fac reclamă, n-am niciun parteneriat, nu sunt sponsorizat, dar m-au salvat de multe ori. După cum știți, eu partidele nu le programez, sunt spontane și domnii de aici m-au salvat de multe ori. Ne mai vedem pe drum, trebuie să mă opresc să alimentez și mai discutăm. Ok, am pornit la drum, am aproximativ 70 de kilometri până la Dunăre. Astăzi este miercuri, afară sunt 22 de grade la ora 3:30. Ok, dragi prieteni, am ajuns la Dunăre, un loc nou. Am pregătit și bețele, am să prepar repede nada și am să-i dau drumul la treabă. Am cumpărat de la Decathlon, de la Caperlan, Guster Special, Gardon Roach, adică roșioară și babușcă, cu aromă de coriandru. N-am folosit până acum nada asta. Cu aromă de coriandru. Voi folosi jumate de pungă, jumate din pungă, pardon. Voi combina tot cu Guster, dar de oblete și alte albituri, roșioară, babușcă. Asta are aromă de scorțișoară. La fel, jumătate. Și ca să fie nada mai colantă, niște TTX natural. Nu-l umetez înainte. Îl voi pune așa. Sunt limitat ca timp. Omogenizăm, umetăm, băgăm vierme și lansăm. Mai pun niște pelete de squid de la partidele trecute, de la Balta Cuscra. Și revin. Soarele stă să răsară. Sunt cu două bețe în apă, una la viermon și una am pus două râme mai groșoare. Și aici pe locul ăsta, din câte văd, e un curent mai slab decât în zona în care am pescuit ultimele dăți. Ultima dată.
să vedem. Până acum niciun țac. A venit și primul pește. Primul pește decent. O plătică la buchet de vierme. Ceva mai mare decât palma. Pregătesc și minciogul, ăsta juvelnicul. Și să sperăm că mai vin câteva. Am să o las aici în apă până aduc juvelnicul. Să vedem. Eu mai pregăteam cea de-a doua lanțetă. Am văzut că am avut niște semnale aici pe pragul din față. Și mă pregăteam să o arunc și pe cea de-a doua. Am schimbat coșulețul din 140, am schimbat la 120. Să vedem că de aici din mal posibil să mai intre ceva. Răpitorul sare la nebunie aici. Așa, să închidem agrafa aici. Am să o las momentan pe râmă pe aceasta. Să vedem. A mai venit o albitură din asta la râmă de data asta. Se pare că peștele mănâncă fix aici și lângă mal. Pe noapte am încercat mai în față, dar fără succes. Am să mai insist aici. Să vedem. Poate prinde câteva până vine căldura aia mare. Las jos că parcă mișcă ceva și la asta. Am avut niște țacuri mai devreme și s-a dus. Am ratat-o. Săpat aici la mal. Am mai prins o plătică și mai din aurie a venit și un morunaș. Morunaș mai decent, pe deosebire de
cei pe care i-am prins la ultimele partide. Și acum am mai prins ceva. Încă un morunaș. Hop, hop, hop. Nu. S-a dus în apă. Ia. Hop. Am scăpat. E al doilea pește pe care îl scap. Învățătură de minte să folosesc minciogul data viitoare. Al doilea pește pe care îl scap în modul ăsta, la mal. Adică îmi cadă pe mal în apă, după mal în apă. Inițial am vrut să mă duc pe în altă zonă, pe Călăraș, dar pe gheurile mi-au expirat și azi noapte, în jurul orii 10, 9, jumate, 10, am depus documentația necesară, eliberării avizelor pe mai multe județe, bineînțeles, și spre surprinderea mea, în mai puțin de oră, am primit avizul de la Giurgiu, pentru zona Giurgiu. Și am zis că am să găsesc eu o zonă unde să pescuiesc aici. Nu am vrut să mă mai duc pe zona în care am pescuit la ultimele două partide, nefiind o zonă productivă. Am umblat un pic pe dig pe aici, am uitat și pe Google Maps și am găsit locul ăsta aici. Mai bine o barjă. Mai a venit o albitură din asta. Mare ca palma. Pică din când în când un morunaș, o plăticuță, pălmaș așa. Trăsăturile, odată cu venirea căldurii, trăsăturile s-au rărit. Au început să treacă și foarte multe embarcațiuni care îmbălăcesc aici vadul, având în vedere că pescuiesc în primul prag, aproape de mal. O să mai stăm o oră, jumate, două și atunci va veni și căldura care sigur ne va agoni acasă. Mai bine. Bună, dacă o împurcăm mai în față.
sunt tot aproape aici. Ne mai dăm jumătate de oră. Dacă nu se întâmplă nimic, începem să mergem. Este foarte cald. N-are rost. Sunt un morunaș. Mai micuț. A venit la bătut de aici, normal. Bețele sunt vechile mele, fidere de mai bine de 5 ani, 6 ani, de la Kamasaki Alpha Feeder de 390, acțiune de 90 de grame, eu pescuiesc acum cu 120, am pescuit și cu 140 fără probleme. Fără probleme, niște bețe ieftine și au făcut treaba și au scos bani. Dragi prieteni, scurta noastră partidă la Dunăre a luat sfârșit. E mult prea cald afară să mai continuăm. N-am dormit deloc azi noapte. Haideți să vedem și câți peștișori am reușit să adunăm. Aici am strâns gunoiul. Nu lăsați gunoiul în urma voastră. Mai vin și alți pescari. Aici probabil am și un cataroi. Am vreo 10 peștișori. Plătică și morunaș în mare parte. Stai să scot cataroiul ăsta de aici. Pești pălmaș, nimic mare. Cam asta e. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, să apăsați clopoțelul pentru notificări și până data viitoare vă urez fire întinse. Și pentru că am uitat să vă arăt peștișorii, mai de aproape peștișorii, ăștia sunt câțiva morunași, da, morunași, plăticuțe, mărime, ia mare acum, și o plătică, și asta, batcă, ce mai sunt astea pe aici, plătica aia mare pe care v-am prezentat-o atunci când am prins-o. Astăzi a fost ziua ei norocoasă. Atunci când am scos juvenicul, l-am lansat un pic pe mal să duc găleata la mașină și chiar sub privirea mea a reușit să evadeze. Asta e, a fost ziua ei norocoasă. Acum nu mai rămâne decât să crestăm peștii și să încingem o tigaie cu mușdei și cu mămăliguță.
aceștia sunt peștii pregătiți pentru prăjit. Le-am dat cu puțină boia și un pic de condiment cosmin pentru pește, având în vedere că plătica are un gust așa oarecum fad, a trebuit să-i dăm un pic de gust, moronașul la fel. I-am tăvălit un pic în mălai și îi prăjim bine, bine, să fie un pic crocante așa în caz mie. Să pregătim și niște mujdei, usturoi de la tata de la țară din curte, în grădină. Catch and release în tigaie. Da, fraților, mâncați pește, este foarte, foarte sănătos. Pește proaspăt, viu, dacă se poate, mai găsiți și la supermarket. Acum lăsați peștele congelat, coduri, macrou, eu mai știu ce, congelate de ani, se poate, ani de zile poate sunt unii congelați. Luați și mâncați săbioară, caraz, dar nu știu, cel mai bun pește, crab, novac, tot ce prindeți. Catch and release-ul, lăsați-i pentru braconieri și pentru alții. Nu s-a decimat peștii din Dunăre că am luat eu două plătici sub dimensiune sau altul trei caraj sau eu mai știu ce. Luați și mâncați pește bun, proaspăt. Bine, nici să faci genocid, să iei ciortănică sau pește, dar decât să mă duc cu traista goală acasă la copil, uite, rare și mănâncă și moruna și plătică, caras. Chiar dacă mai că să stă o oră jumate să-i culeagă toate oasele, prefer să-i dau copilului pește proaspăt decât să-i dau, eu știu ce, somon sau eu mai știu care a fost peste mări și țări congelat de 100 de ani. Prefer să vin acasă cu 3 pești decât să mănânc macrou. Ce este, tati? Moronaș. Vino mai aproape. Ce zici că e? Moronaș. Moronaș? După cum spuneam, buburina îi curăță înainte să începem să mâncăm. Îi curăță lui Rareș pește. Are multe oase, petrece destul de mult timp făcând asta, dar prefer să-i dau copilului pește proaspăt decât congelate. Mămăliguța e gata, Rareș bate usturoiul acolo. Ai încredere în mine. Am mare prieteni, în încheierea acestui material aș dori să vă mulțumesc pentru susținere, pentru mesajele pozitive de la ultimul videoclip, partida de la râul Neajlov, scurta partida de la râul Neajlov. Țin să mulțumesc celor care au distribuit pe Facebook sau pe YouTube materialul și am să le mulțumesc celor de la Pescarii Amărășteni și Pescuit Natură și Aventură și lui George, cei care au distribuit pe Facebook și bineînțeles celorlalți care au distribuit prin alte metode videoclipul. E bun, mami, pește? Acum nu rămâne decât să vă urez fire întinse din nou și poftă mare!